Bine v-am regăsit, dragi prieteni! În planul influențelor astrale nu avem schimbări față de săptămâna precedentă. Astfel avem tranzitul retrograd, dar pozitiv al planetei Venus, responsabilă de bunăstarea și confortul de zi cu zi. Chiar și așa, suntem în continuare afectați de parcursul retrograd, dar negativ al planetei Mercur, gestionarea comunicării și a drumurilor scurte. Totuși, restul corpurilor astrale au o influență echilibrată între bine și rău. Iar acum voi expune influența pozitivă sau negativă a planetei Venus, patroană marilor succese de viață. Care sunt alegerile bune sau rele pe care le poate face fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec, vei înregistra un progres important în plan profesional. Asta dacă vei promova un examen sau dacă vei avea o realizare într-un alt sector de viață. Pe de altă parte, acasă vei avea unele probleme cu cei din familie. Asta dacă vei exagera cu anumite distracții sau dacă datoriile tale bănești vor crește peste o anumită limită. Taur, vei obține mai multe câștiguri considerabile din alte surse decât munca ta, asta cu ajutorul unor persoane din jurul tău care te vor susține din plin și care îți vor oferi mai multe informații foarte utile. Cu toate acestea vei înregistra un eșec într-un alt domeniu, totul din cauza distracțiilor în exces sau datorită unei probleme de sănătate. Gemeni, relația cu partenerul de viață poate renaște pur și simplu dacă vă faceți timp să ieșiți la distracții sau dacă veți merge împreună într-un voiaj de plăcere. Creșterea câștigurilor tale ar fi altă cale de întărire a relației. În schimb, o rudă apropiată nu te va mai susține cu un împrumut sau ajutor material promis cu ceva timp în urmă. Rac, vei avea ocazia de a ajuta un membru al familiei care trece printr-o problemă de sănătate, iar provocarea va fi să obții niște bani de la alte persoane pentru acest ajutor. Această faptă bună îți va aduce indirect în viitor conjuncturi benefice exact când vei avea nevoie. Pe de altă parte, dacă vei avea dialoguri nepotrivite cu cineva din jurul tău, câștigurile din munca ta vor scădea. Leu, vei avea posibilitatea de a beneficia de conjuncturi benefice de viață în anumite domenii, totul prin activarea karmei tale pozitive. Pentru asta trebuie să ai bune relații cu toți cei din jurul tău și în special cu partenerul de viață. Dincolo de asta, distracțiile în exces însoțite de cheltuieli nejustificate mari îți vor aduce indirect o problemă de sănătate. Fecioară, te vei bucura de cea mai mare apreciere și respect de la cei din jurul tău, datorită faptului că vei reuși să revii din nou pe linia de plutire din punct de vedere material. Chiar și așa, dacă nu vei ajuta material o rudă apropiată care trece printr-o problemă de sănătate, vei activa karma ta negativă și vei trece astfel prin momente grele în anumite sectoare de viață. Balanță. Vei obține câștiguri substanțiale rezultate din munca și efortul tău. Buna relație cu cei din familie și un succes într-un anumit domeniu sunt factori care vor duce la creșterea acestor câștiguri. În schimb, nu te vei putea bucura de distracții, petreceri sau excursii din cauza unei probleme de sănătate sau indirect datorită faptelor tale rele din trecut care vin acum la plată. Scorpion. Vei primi mai multe vești bune despre un sprijin de la cineva din jurul tău, datorită căruia vei reuși să treci cu bine peste o problemă de sănătate. Sau poate fi vorba despre un ajutor pentru a pleca într-o excursie. Cu toate acestea, relația cu partenerul de viață nu va merge deloc bine, totul din cauza unui împrumut acordat sau primit de la un coleg de muncă. Săgetător, vei progresa într-un anumit capitol de viață, în primul rând din cauza bunelor relații pe care le ai cu partenerul de viață și cu întreaga familie. În altă ordine de idei, faptul că bugetul tău va fi afectat și nimeni din afara casei nu te va susține, vei avea pornirea de a face rău cuiva din jurul tău, dar pentru această faptă deloc bună, vei plăti cândva în viitor. Capricorn, vei beneficia de o perioadă favorabilă distracțiilor. Te vei simți bine la petreceri sau în excursii, asta dacă vei fi însoțit de prieteni și obligatoriu de partenerul de viață. Pe de altă parte, dacă vei exagera cu aceste distracții sau cu alte plăceri ale vieții, cariera ta profesională și activitatea de la locul tău de muncă vor fi afectate. Vărsător. Rezultatele bune obținute la locul de muncă plus sporirea câștigurilor provenite din alte surse sau de la alte persoane reprezintă premise favorabile pentru rezolvarea unei probleme de sănătate care te supără de lungă vreme. Chiar și așa, lumea nu te va mai simpatiza dacă din motive dominate de egoism vei obține rezultate negative în activitatea ta profesională. Pești. Poți înregistra o mare victorie în sectorul căminului familial. Astfel, mutarea ta într-o casă mult mai confortabilă și potrivită pentru nevoile tale și ale familiei este posibilă.
Dincolo de asta vei primi una sau mai multe vești proaste și poate fi vorba despre cineva din familie sau chiar despre partenerul de viață sau despre niște încurcături la locul de muncă. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Asta dacă nu este îngrozit să piardă ceea ce crede că are.